No, bun. Facem o serie de cont. Puteam să fiu eu, bă. Dar cine puteam, bă, frate. Da, Counter-Strike 1.6. Cine nu știe, stai să dăm și noi sonorul mai mic, să ne schimbăm numele. Să vezi, Mr. Player. O să mă cheme Killer. Și cu niște de-asta pe aici. Sonorul e pornit, nu știu dacă voi auziți eu, da, voi nu știu, acum serios. Ce e, cum e și Infernul sau cum, doamne, eu zice. Hai, bă. E de la Bandicam ăsta, de-aia nu e așa greu. O, dacă nu. Voi oare auziți sunetul de pași. Să vedeți ce praf a fost. Mă uiți, vedeți. Pe ce server sunt pe Cira. Și-au pus lunetiși pe aici. Aoleu. Bă, ce imagini groaznice. Am luat pe cineva, ești nebun, bă! Cine e pe locul 2? Aha. Da, bă, spădoi. E bine, jucătorul CS e cei la punctul. Terroristuen. Se putea să câștige echipa. În 2500. Asta că se restartează și n-am reușit să-mi iau. Hai să mergem pe ei. Singurul care în canal e, bă. Mă simt unic. Bă, cu Bandicam parcă dau mai bine. Nu să mușcă imaginea și dau, să bag amortizorul, ia să vedem. Să bag amortizorul. Bine ai venit pentru o conectare mea. Da. Hai bă, cine are chef de bătaie, bă. Aveți chef de bătaie, da? Chef de bătaie, da? Aoleu. Nu-mi place. Aoleu, du-te bă tu pe mine. Aoleu, bă, ești nebun? Headshot. Aoleu, bă, cum poți să dai, bă, headshot, bă, la distanță? Cum, doamne, bă, să dai headshot? Stați puțin. No, bun, așa. Să vedem, iar n-avem bani. Ne luăm și noi niște grenade. Putem să ne luăm scot? Nu, putem. O să pun pauză când... Păi... Niciun fire in the hole, ha, v-am păcălit. Hai, bă, nu mai dați bă cu bombe. Bă, ești nebun? Auia pușcă deja, bă. Unde, doamne, ce făcut te-am văzut deja de pușcă? Da, bă, nu, bă. Merge și asta. Counter-terrorist one, bun. Alright, let's move on. Alright, tati. Am glanțele asigurate. This item is restricted. De ce e restricted? E prea bună. Vedeți, să vedeți talent aici la lunetă, bă. Să vedeți talent, bă. Talent, iată. Stai. Talent, bă, talent. Sneak cu talent. Bă, cai, vă puneți, bă, ca menia. Vă prind o lunetă în cap. Nu-i nimeni. De ce? Uite, l-am văzut, te-am văzut. Era unul aici. Era. Bine a spus, era. Talentul out. Există unul talent, bă. Iată. Da, cica da. Bă, ce frate. Bă, mâșcă-te mai repede aceea, doamne. M-ați văzut și pe mine că joc pe mine și acum nu m-am lăsat să joc. Ia veniți, mă, ce dați. Moi! Da. Foarte bine. Așa, nu s-a terminat tura, dar vreau să vă arăt și talent aici, bă. Talent. Și e cu mine în echipă. No. Hai să vedem cum moare, că e păcat. Aici. Hai, pun stop și vă anunț când moare ăsta. Așa, am revenit, mă scosese de pe server, acum am iar 0 cu 0. O problemă la conexiune. Așa, bun, merem. Doar eu singur cu pistol. Mor. M-au omorât, bă. Dacă am luat viață, spun. I-am luat ceva viață. Hai, vă anunț când e gata. Așa, logic, echipa mea a pierdut. Dar ce, doamne, dar nu câștigă echipa mea, fi culmea. Deci eu pierde toată lumea.
Așa, am învățat și câteva chestii. Reset, scoror, răsun, da? Sunt felul de servere mișto. Vă rog frumos, conectați-vă la pgl.wlg.ro. Vă rog mult, conectați-vă la acest server. Mă ajută pe mine foarte mult. E un server foarte mișto, bă! Bă, da, fraier, și eu, bă, același, am luat același, bă. Mamă. Vreau să vedeți și kill. N-ați văzut, era un kill foarte frumos. Na. Hai, termin eu. Hai, mă, muiți. Pocescu, he. No, hai că v-am spus. Un viu iar, poate mă bag cu Alesca, cum doamne l-o chema pe ăla. Alesca, așa, echipă. Hai. Așa, gata. Mai filmez tura asta și pum, pentru că nu mai mă lasă bandicamul ăsta să mai filmez. Cred că au trecut vreo 10 minute, nu știu. Cred. 8 minute, 7. Cu pauzele. Ha, măcar să mai punea cu cumenia, mă. N-am bombe, n-am nimic. Trebuie să mâșcă imaginea ca la un... Fumăgena voastră să vă fie cu fumăgena. Stăm cu bine Porcescu. Bravo Porcescu. Moi. Ești al meu. Dă-te, mă. Ala-i tati. Ce bă, nu... Auziți în telefonul cum face, bă. Sunt temporizatul. Atași, bă. Moi. Au, ce mă speriet. Face telefonul de zici că nu mai are baterie. Ho, bă, telefonule. Suntem pe ultimii, de ce bine? Counter terrorist. No. Deci pun și punct la video. Sper că v-a plăcut. Lăsați și un subscribe, un like și, dacă nu vă deranjează, un coment. Mulțumesc că am fost Adi cu Counter Strike. Bye!